Kazakhstan! Lapte de cămilă! Ce fureală! Sunt aici cu camionagii, undeva într-un popas în mijlocul pustiului, în mijlocul stepei și așa se mănâncă tradițional în Kazakhstan. Ardei umpluți, ca la noi! Iată-mă chestia. Suntem pe vapor, nu știu când o să plecăm, nu mai contează, bă, am avut o baftă incredibilă. Deci mi-am luat și ștampila de ieșire. Probabil o să dureze cam 24 de ore, nu știu când o să plecăm. Toate tirurile au intrat deja. Cei mai mulți sunt camionagii, pentru că e un vapor de marfă, așa că doar cei pe care ați văzut călătorii străini mai mulți, pentru că 90% sunt cu bicicleta sau așa pe jos. Deci am să fim repartizați în cămăruțe, în cabine. Fiecare cameră are și 4 etajate, deci pot fi 4 persoane. Dacă stăm să ne gândim, n-am ieșit din bugetul de $5 pe zi, chit că trebuie să plătesc cam $70 pe bilet, dar cum am avut parte de așa oameni minunați, nici de mâncare n-a trebuit să plătesc. Am folosit, bineînțeles, autostopul, couchsurfing-ul, am fost invitat pe la lume să dorm, așa că tot acolo am ajuns. Gata. Sunt pe vapor, părăsesc Casa Milăceanu cât de curând și o să fie o cursă cam de vreo 24 de ore, 24, 27, 30 de ore de vin de vânt. Dar am gazdă pe couchsurfing și în Actau, unde o să ajung, și în următoarele orașe. Vreo oră și ceva o să avem masa, este asigurată, avem și cină, și prânz, și dejun. Poftă bună! O sticlă plină, ne-am adunat cu toții să ne uităm la film. Avem apusul și partea cealaltă luna. Dimineața soare! Se vede Kazakhstanul! Deja 11:30, ora locală. Încă sunt în port, deja 2 noapte. Și o să campez pe undeva și o să mă duc mâine în Actau. Dimineața România, dimineața Kazakhstan. Prima noapte dormită în port. Primul sat e la vreo 20 și ceva de kilometri și apoi mai sunt vreo 70 până în Actau. Unde mă așteaptă gazda? Bye bye! See you, bye bye! Enjoy! Am prins o cursă, prima cursă din Kazakhstan! Nu, e de Actau? Actau, da. Am prins autostop, mergem spre Actau. Am văzut cămile pentru prima dată! În Actau, un oraș destul de nou, dar al naibii de comunist, cu clădiri din alea așa, ca pe la noi, o Burger King, poate găsesc niște internet. Focul etern, 41, 42, 43, 44, iar și 45. Ca și în limbă, ca și în cultură, se resimte mult influența turcă și nu doar în limbă, dar și în gastronomie. Mii de pizza turcească și, bineînțeles, și gastronomia rusească. Am înăuntru ceva cu varză. I love Actau! Asta e plaja din Actau. Nici măcar nu-i nisip. Mâncăm semințe de vas și suntem pe plaja Marea Caspică, Ierpaj.
prima masă în Kazakhstan, ardei umpluți ca la noi. Din couchsurfing. Ce avem noi aici, dacă vă vine să credeți sau nu, este lapte de cămilă. Lapte de camila. Șubat se numește lapte de cămilă și în general e folosit ca medicament. Dacă nu ești tare de stomac, poți să te cufurești rapid. Să vedem acum. Lăptic de cămilă la apus de soare în Aktau, în Kazakhstan. Să încercăm ceva nou. Miroase ca chefir, lapte bătut. Nu-i rău. Mamă, ce aici? Cașa și cu clătite, bine, zgușonca, lapte de cămilă. Ce viață de măță, ce viață! Borș și pepene. Ciorba de sfeclă rusească. Bună. Iată-mă apetit. Iată-mă apetit. E genul ăla de căldură sufocantă, dar bate un vânt, adie așa o briză. E bine, e bine. Te dai tu mare și tare dacă bei lapte de cămilă, bași niște pepene. Știi cum? Trebuie să te întorci imediat acasă. Știi când mergi așa, puși, orice pas e vital. Mamă, te trec transpirațiile. Părul e ridicat, pielea e de găină, e așa. Deci când să ajung la etajul 6. Mamă, ce cufureală! Pe jos! Pași mici. Fermi. Etajul 1. Etajul 2. Oi. 3. 4. Că liftul nu merge, bineînțeles. 5, încă un pic. Mamă, știi cum e senzația când ești aproape, știi? Și 6. Shit, cam filmele de groază, știi? Hai, restul vă imaginați. Pa! Bine că mai suflă un pic vântul, că te topește căldura asta. Am fost răsfățat în Aktau, am avut o gazdă minunată, câmbat. Câmbat în kazacă înseamnă dragă, drăguț. Am mâncat așa de bine, numai că am stat încă o zi. Acum sunt străbat orașul Aktau spre ieșire, să merg mai departe. Străbat stepa. Dacă nu știați, în republicile ex-sovietice semnul de băuturică nu e ăsta, e așa, direct acolo, la jugular. O băutură care se bea cam prin tot spațiul ex-sovietic, prin Rusia, Ucraina, dar și aici în Kazakhstan. Uite, mi-au făcut cinste cu vas. Spasiba большое. Vasul e de fapt o bere fără alcool făcută din pâine. Pâine și zahăr la fermentat. Asta e. Și pe timp de vară rece, n-ai bine bun. Am aflat că locul ăsta, undeva, nu știu, la câțiva kilometri,
E o groapă imensă la 116 metri sub nivelul mării. 37 de grade. Am ajuns în mijlocul pustiului, dar e un loc unde, de unde iese un izvor cu apă pură, cristalină. Care ia ceva dale? Da? Am învățat niște cuvinte magice pe care trebuie să le spui aici în Kazakhstan și care primești o cazare gratis pentru că musafirii sunt puși la cinste. Cu dai conah. Astea sunt cuvintele magice. Așa și în Kazakhstan e plin de petrol pe aici. Mergem 10 km. Спасибо. Салем, я умение надо. Салем. Ахмед. Era cazul să prind și un camion, primul camion din Kazakhstan. Borș rusesc cu cartofi și varză, un fel kazak, kurdak se numește, și cu carne de vită. Ceaiul în Kazakhstan se bea cu lapte și alături de oameni buni. Chased by the sun. 4 etaje. Bună dimineața! O, ce tirici de treabă! Mi-am făcut cinste cu mâncare, m-a lăsat să dorm în camion, mi-a dat și o cartelă SIM și o reîncărcare. Asta e ultimul hit în Kazakhstan. Uitați ce măsuță, te bagi în pat și mănânci. Sunt aici cu camionagii undeva într-un popas în mijlocul pustiului, în mijlocul stepei și așa se mănâncă tradițional în Kazakhstan. Приятного аппетита! Размазан bilmedim çok onu ya. Пока! Asta e nou camionaș! Dacă știți să citiți rusă, acolo scrie oral. Oral! Așa se numește orașul în care tocmai am ajuns, în kazak. În rus ar fi Uralsk. Pentru că trece și râul și ne apropiem de munții Ural. Mai un pic și trecem în Rusia, spre Samara, de Volga. Eu nu o să trec acum în Rusia, o să merg spre Aktobe, spre Astana, capitală. S-a schimbat total peisajul, mult mai verde, nu mai e atât de cald, un pic colorat, ceea ce este minunat. O chestie pe care am observat-o în Kazakhstan, există 3 tipuri de taxi, unul oficial, unul gen Uber, Yandex, e aplicație online totuși, sau pur și simplu orice mașină. Am văzut lumea care stă gen la autostop în oraș, cu mâna întinsă. Am ajuns la Dracul Praznic, adică la casa lui Satan. Hai stă drac! Mănene Sasha cu autobuzul, mergem până în centru.
M-a luat din drum tătic și cu fiul lui și m-au invitat la ea acasă. O să-mi petrec noaptea într-un loc sigur și mâine merg mai departe. Ce loc minunat! Îmi pun eu cortul în grădina cu varză cu gazdele mele. Mergem acum să facem o baie în râul Ural. Ural ne-ați baie, da? Uralsk. Și am avut baftă de oameni faini. Am ajuns la râul Ural. Practic aici e ba Europa, ba Asia. Cele două continente sunt despărțite de munți Ural și de râul Ural. Mine se compară cu o bălăceală de vară. Super! Am jucat și volei. Am jucat și fotbal cu băieții din sat. Și acum, așa, ne relaxăm la un măr, la niște zmeurică. Fotbal. Folosim căsuța unde am dormit foarte bine în cort aici în grădină. Și e de fapt o Dacia. Foarte mult în Rusia oamenii au căsuță așa la țară, care vin în weekend sau în vacanță. Și acum să mă ducă până la drumul principal, unde să merg mai departe. Asta e dombra, instrumentul tradițional din Kazakhstan. Ce se aude? Mergem mai departe. Pe Băița, în lacul de sare. Sunt într-o ceainerie uzbecă și am alături de ceai, tot felul de prăjiturici tipice, halva și, bineînțeles, ceai. Am fost invitat la masă pe cei care m-au luat la autostop și felul ăsta se numește Beshbarma și înseamnă 5 degete și e felul național de mâncare din Kazakhstan. Nu aveți idee, e bun și cărnița asta e de cal. Prima dată când mănânc carne de cal. De fiecare dată e să mănânc ceva nou, e interesant. Stepa din Kazakhstan cu o familie, cu 2 copii și mergem înspre Costanai. Soarele apune, ziua se termină, traficul cam redus pe aici, dar am avut baftă și așa, ușor, ușor mergem mai departe.